Sărbătoarea Paștelui adună pe moldoveni în jurul mesei. Atmosfera festivă se resimte pretutindeni, fie că sunt acasă sau la sute de kilometri distanță. Oamenii nu renunță la tradițiile moștenite din străbuni și spun că miracolul învierii e o sărbătoare de suflet, iar de pe masa cu bucate sunt nelipsite simbolurile pascale, cozonacul și ouăle roșii. Hristos a înviat! Cu adevărat a înviat! Familia Vicol din satul Greblești, raionul Strășeni, respectă cu strictețe obiceiurile. Țin post, merg la biserică, iar în noaptea învierii merg să sfințească cozonacul copt de gospodina casei. Suntem foarte bucuroși că am trecut cu bine postul mare, care socot că ne-a purificat. Avem Pasca, care a fost sfințită, ouăle roșii, fripturica de miel la masa noastră. Eu socot că a venit și Domnul, fiindcă începem în rugăciunea întâi cu Tatăl nostru. Spunem Tatăl nostru, apoi după aceea ne așezăm și gustăm cu toții din Pasca Sfințită. Din toate cele ce se găsesc la masă, eu socot că trebuie degustat de fiecare câte o bucățică. Ana și Gheorghe Vicol au trei copii. Fiul cel mai mare muncește peste hotare, însă este așteptat acasă în fiecare an. Pentru mine această sărbătoare reprezintă învierea Domnului și o sărbătorim împreună cu părinții într-un grup mai restrâns. Salutări la cei care nu sunt cu noi, îndeoseb fratelui, este la muncă în străinătate și îl așteptăm și pe el acasă. În familia Vicol, nelipsit pe masa de sărbătoare, este și vinul negru produs cu suflet și pasiune de gospodarul casei. E foarte bine la masa de sărbătoare să se închine și câte un pahar de vin negru, anume negru de crăscău, fiindcă acesta este simbolul sângelui Domnului. Familia a primit azi și grupuri de copii care au vestit învierea lui Hristos. În schimb, aceștia au primit ouă roșii și dulciuri. Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Sunteți bravo că ați venit la noi cu un ouășor roșu. Luați și puneți în tot. Tradițiile de Paște sunt păstrate cu sfințenie și de moldovenii din diasporă, chiar dacă sunt departe de casă. Doina Pânzari este o moldoveancă stabilită de 10 ani la Bruxelles. Le povestește celor trei copii pe care îi are despre semnificația obiceiurilor de sărbătoarea învierii. Mami, du-te că ai câștigat iarăși! Mama, auzi, să-l mănânc, mama! Doina Pânzari ne-a împărtășit că a pregătit coșul tradițional de Paște, iar soțul ei a mers în noaptea de înviere să le sfințească la o biserică condusă de un paroh din România. Pe lângă ciocnitul ouălelor, familia Pânzari respectă și alte tradiții. În dimineața Paștelui le ofer copiilor noștri posibilitatea să-și spele fața cu apă în care am pus un ou roșu și bănuț, care semnifică purificare, prosperitate. Mă bucur foarte mult că am posibilitatea să le transmit copiilor aceste tradiții pe care le-am văzut la bunei mei, la părinții mei și vreau ca și ei să știe de ele și să le ducă mai departe. În popor se spune că Pasca, crucea de pe ea sau anafura sunt considerate de leac, de aceea se păstrează bucăți din ele peste an, iar la masa de Paște e bine să mănânci mai întâi un ou. Se crede că acesta aduce sănătate trupului pe parcursul anului, apoi pește și pasăre pentru a fi sprinten, precum peștele și ușor ca pasărea.